La Comrat au fost plantați sâmbătă peste 200 de puieți de salcâm în lunca inundabilă a râului Alpug. Acțiunea a fost organizată de Primăria orașului în cadrul campaniei naționale de împădurire. Primii care s-au alăturat inițiativei au fost angajații mai multor organizații municipale și câteva zeci de orășeni. Copacii au fost sădiți aici mai devreme, dar nu toți au prins rădăcini și acum îi replantăm. Lunca inundabilă a râului Alpug va continua să fie ecologizată. Acest lucru este important pentru toată lumea, în special pentru generațiile în creștere. Departamentul regional pentru situații de urgență participă an de an la campania națională de împădurire. Conștientizăm importanța evenimentelor care se desfășoară pentru că suntem martorii schimbărilor climatice și înțelegem că de astfel de acțiuni depinde viitorul nostru. Sporirea gradului de împădurire a teritoriului va îmbunătăți situația ecologică din regiune. Asta va sposobstva ulucșeniu ecologică situației în regiune. Я считаю, что такие мероприятия очень важны. Cred că acest lucru este foarte important pentru că orașul nostru, țara noastră, are nevoie de mai multe spații verzi și zone împădurite. La astfel de campanii trebuie să participăm cu copiii, familia și colegii. Sperăm că toți copacii vor prinde rădăcini. Peste vreo 5 ani va fi o adevărată plăcere să te afli aici și vom trăi un sentiment de satisfacție pentru munca depusă. Вчера буквально в обед поступило предложение. Мы дружно собрались и всем коллективом пришли на это мероприятие. Autoritățile municipale au decis în urmă cu 3 ani să înființeze un parc în zona inundabilă a râului Alpug. Zona a fost îngrădită și amenajată cu un strat nou de pământ fertil de grădină, după care au fost plantați copacii. În cadrul acestor lucrări sunt înnoiți puieții care data trecută nu au prins rădăcini. Мы видим результат, вы видите на заднем фоне деревья, которым сейчас 3 года. Vedem copacii care au fost plantați acum 3 ani. Am ales salcâmii pentru că ei cresc rapid și sunt mai rezistenți la perioade secetoase. Planificăm să lărgim acest parc. Acum suprafața plantată cu copaci reprezintă aproximativ 1 hectar. Планируется этот парк расширить. Тут сейчас около 1 гектара. În municipiul Comrat, autoritățile locale organizează în mod regulat activități de amenajare a teritoriului din zona inundabilă a râului Alpug, încurajând implicarea activă în acest proces a locuitorilor urbei.